Salutare dragi prieteni, sunt Andy Popescu și astăzi o să testăm un telefon despre care am auzit că ar fi indestructibil. Blackview BV9600 Pro. Am cumpărat acest telefon cu gândul să îl testez și să văd dacă chiar este indestructibil. Dar înainte de toate să desfacem cutia și să vedem ce găsim înăuntru. Păi în cutie găsim cablul USB-C pe care îl putem folosi și la transferul de date și la încărcarea telefonului. Încărcătorul, care subtinzător poate și fast charge, și avem căștile USB-C. Atenție, nu au jack normal, sincer sunt printre primele căști pe care le văd cu acest mod de conectare. Iar vedeta cutiei este telefonul normal. Vine cu o folie de protecție față-spate pe care o vom da jos, ca să nu ne compare lumea cu ea care stau cu folia de plastic pe scaunele mașinilor noi. Pe display mai avem încă o folie de protecție pe care o vom da jos de asemenea. La prima impresie pare destul de rezistent, iar pe spatele telefonului avem o folie de protecție cu instrucțiuni pentru introducerea SIM-ului. Observăm că scrie faptul că telefonul îndeplinește standardul IP68, ceea ce înseamnă protecție maximă împotriva prafului și rezistență la apă la mai mult de 1 metru adâncime. Tot pe spatele telefonului vedem că telefonul știe de wireless charging. Pe partea dreaptă a telefonului avem butoanele de volum, butonul on-off și cititorul de amprente, iar pe partea cealaltă avem butonul de selfie și slotul pentru SIM sau card de memorie. Comparativ cu Samsungul meu S9 Plus, este mult mai mare, mai gros și mai greu, dar acest lucru este normal pentru un telefon ultra rezistent. Display-ul este Samsung AMOLED de 6,2 inch cu un raport lungime-lățime de 19:9 și un raport ecran-cort de 85,8%. Iar ca rezoluție avem Full HD+, în speță 2200 x 1080 de pixeli. Este primul model rugged, adică robust din lume, care are un display Super AMOLED dotat cu notch, adică breton, unde avem incorporate camera selfie, difuzorul pentru apeluri și senzorul de lumină. Camera spate este dublă, una de 16 și una de 8 megapixeli. Calitatea pozelor este una bună, ținând cont că senzorul de imagine este Samsung S5K3P8. Acest senzor este folosit și pe Samsung A8 model 2018. Am făcut o scurtă comparație cu Samsung S9 Plus și rezultatul a fost unul surprinzător. Calitatea foto este una bună, ținând cont și de prețul telefonului, care este destul de mic pentru ceea ce oferă. Camera poate să filmeze 4K la 30 de cadre pe secundă, iar pentru selfie-uri are o rezoluție de 8 megapixeli, în timp ce prin ea terminalul beneficiază și de deblocare facială. Pe partea de hardware avem un procesor MediaTek Helio P60, ce oferă performanțe comparabile cu ale chipsetului Snapdragon 660. Un alt aspect foarte pozitiv este capacitatea generoasă de memorie, în speță 6 GB RAM plus 128 de GB ROM. Este foarte mult comparativ cu Samsung S9 Plus, de exemplu al meu are doar 32 de giga memorie internă. Telefonul vine din fabrică cu Android 8.1 Oreo, dar se poate updata la Android 9.0 Pie. Eu personal niciodată nu o să trec la Android 9.0 Pie pentru că ACR-ul nu mai funcționează. După cum poate știți, ACR-ul este programul cu care înregistrezi orice convorbire telefonică. În comparație cu Samsung S9 Plus a ieșit învins, dar onorabil, 20% mai slab pe partea de procesor, dar cu 40% mai bun pe partea de memorie RAM. Evident, telefonul vine cu un procesor grafic bun, Mali G72 MP3, care ajunge la 800 de MHz și o baterie foarte generoasă de 5580 de mAh, care pe mine m-a ținut 3-4 zile la o utilizare moderată de 3-4 ore pe zi. Carcasa dispune de ramforsări solide, mai ales la colțuri, cu un material cauciucat tip TPU, în părțile de sus-jos, și pe laterale avem rama metalică solidă. Display-ul AMOLED este învelit cu sticlă Gorilla Glass îngroșată, care poate suporta cu brio cele mai dure tratamente. Dar este cu adevărat rezistent la șocuri și la apă? În minutele următoare vă las în compania muzicii și a celor mai dure teste la care am supus acest telefon și revin cu concluzii.
Dacă lucrezi într-un mediu în care îți expui telefonul la apă, praf sau șocuri, acesta este telefonul perfect. Are un procesor puternic și 6 GB de RAM, camera decentă, bateria te face să uiți că ai nevoie de un încărcător și nu în ultimul rând prețul este corect pentru ceea ce oferă. Vă mulțumesc pentru timpul acordat și vă aștept în secțiunea de comentarii, mai jos, unde promit să citesc personal fiecare comentariu al vostru. Vă rog frumos să dați un like sau un dislike și nu uitați să dați șoc în telefon.